Tomaniga și-a găsit repede echipă după despărțirea de Forestea Suceava. Fostul portar și capitan al grupării din Arene a semnat cu prim-divizionara Politehnica Iași. Gruparea din Copou a rămas într-un singur goalkeeper după accidentarea lui Silviu Lung Junior. Descoperit la liceul cu program sportiv Suceava de antrenorul Marius Lup, Tomaniga a mai evoluat de-a lungul carierei pentru Rapid CFR Suceava, FCSB, Academica Clinceni și FC Hermannstadt. Mai mulți dintre jucătorii care și-au reziliat în această iarnă contractele cu Foresta și-au găsit alte echipe. Karim Makongo, Odohșcica și Adrian Corniciuc au ajuns la Metalul Buzău, Marian Ilie la CS Tunari, Vlad Cimbru la SC Mezalău, iar Izugu Samson la CSM Bacău.